plec în turneu. Aici am un blender pe care cred și sper să-l pot transporta în bagajul de mână. Dacă nu o să le rămână lor de la securitate. Sper că nu, că de-abia l-am cumpărat și abia dacă l-am folosit de 2 ori. De ce iau un blender cu mine? Pentru că de fiecare dată când plec în călătorii și stau mai mult, de fapt indiferent cât stau, se întâmplă să nu mănânc destule fructe. Pentru că știți cum e, intri într-un loc unde se bea o cafea și unde cafeaua merge cu o prăjitură, ce fructe să mai intre după aia? Adică cât poți să o mănânci? Și până la urmă trebuie să consumi un număr de calorii zilnic, nu... Cel puțin eu așa fac, nu vreau să trec peste. Și atunci un blender în care aș băga o banană, un măr și o portocală are sens pentru mine. Prima oprire e Berlin. Dar deocamdată să ne bucurăm de ceea ce ne poate oferi orașul, pentru că vremea e frumoasă. Așa, noi pentru că stăm la o distanță de vreo 1 kilometru față de tren sau metrou, folosim niște biciclete așa mai puțin pretențioase, pe care să avem curajul să le lăsăm în zona aia metroului sau a trenului și de acolo să luăm trenul, dacă mergem mai departe. Cu bicicletele până aici și de aici cu trenul. Și iată-ne în Alexanderplatz. Și la Friedrichstraße. Monumentul imigrantului. Nu. Nu e niciun monument al imigrantului, e la pentru deportare. Pentru evrei. Nu. Groaznic. Nu vreau să mai arăt. Azi că vreau să vă arăt ceva, o coadă imensă la un magazin de chestii japoneze, cred, de păpuși, figurine. Poate merge până acolo. Și ajunge până aici. Cred că e deschiderea magazinului acesta. Și atâta lume e. Aici era coada aia. Nu mai e nimeni. Dar după 2 zile și nu mai e aceeași coadă, aceeași aglomerație care era. Într-adevăr, e despre figurine din anime pe care eu nu le cunosc și totuși le respect. Piața asta e o piață foarte frumoasă, dar în momentul ăsta e în construcție, în renovare, n-aș ști să spun ce. Și ce vreau să vă arăt e această berărie tipică germană. Nu știu dacă redă cu adevărat ce văd eu, dar fețele alea de masă în carouri mi se pare. Și acum multe mașini Trabant care ies de obicei sâmbătă, duminica, se întâlnesc și dau niște ture prin oraș. Berlinul, pe unde Berlinul nu are magazin, ce să zic. Nu, are istorie, e ok, suntem mai bine așa. Ai magazine foarte aproape pe Friedrichstraße. Momentul ăla cu cărțile care au fost arse, știi? Toate cărțile care au fost scrise de autori care erau considerați a fi dizidenți au fost arse aici.
de Partidul Tinerilor al lui Hitler. Horrifying și unul din monumentele care mie mi se pare cel mai impresionant din tot Berlin. Găsești niște rafturi goale, te înduieșează, așa e, de fapt te îngenunchează, că îți dai seama ce importanță are cultura, ce importanță au cărțile, de fapt. Libertatea de a scrie ce vrei și de a gândi ce vrei. Cea care vorbește e Diana. Of course. Nu e iubita ta? Ea este. Trebuie să recunosc. Vecina de la 2. Așa, și undeva pe aici, în pavajul ăsta, e o fereastră La asta mă refer. care This is where they ar burn. trebui să ne arate ceva, dar nu se vede nimic în momentul ăsta. Dar se vede un pic așa, dacă tu ești foarte atent. Rafturile sunt goale, sunt albe și goale, vezi? Da, nu văd decât norii. Dar tot e un efect spectaculos. Celul cel mai Cunoscut, important, nu? cunoscut din zona asta este Hotel de Rom. Biserica, da, a fost, asta e cred că în renovare de când am mutat noi în Berlin, nu? Cred că are 5 ani de când e în renovare, dacă nu mai bine. E adevărat, dar ce voiam să spun e că de foarte mulți ani, toată zona asta, Unter der Linden, un fel de Champs-Élysées, că nu găsesc Cam asta o e. variantă pentru București, ca să vă dau un exemplu, să zicem Calea Victoriei. A fost în renovare și aveai puține șanse să vezi clădirile în mărăția lor, așa cum sunt ele, pentru că tot timpul erau în renovare. De exemplu, ce vedeți acolo, crucea aceea și cupola aceea, A fost adăugată acum 2 ani. a fost adăugată acum 2 ani, am fost martor, din păcate nu știu, mai știu dacă nu cred că am filmat și dacă... L-am filmat, dar nu știu L-am filmat, dar nu știu unde e. Da, exact. Și acela este Schloss, adică castelul din Berlin. Acum, așa îi se spune, însă, da, e castelul Unde locuiau regii, nu? familiei Hohenzollern, da. Și este impresionant în interior. Clădirea aia n-a putut fi dărâmată așa ușor pentru că era făcută din azbest, frumos. Motiv pentru care a fost luată la cărămidă cu cărămidă, practic a fost descompusă în foarte mulți ani, ca să nu poată, să nu ajungă aerul să fie poluat cu tot azbestul ăla, era imensă. Ok, deci pentru asta au demontat-o. Da. Că era Și atunci azbest. a durat foarte mult timp. Ține cont că a fost lăsată de ruși, după război și așa ajunse să aibă azbest în ea, nu a problema. În fine, și bucată cu bucată desfăcută așa, a durat cred că mai bine de un deceniu, cam așa a fost, ca să scoate tot de acolo. Au pus numele în franceză. Mie mi se pare că ăștia au o dorință de a... sau își doresc să fie un fel de Paris, să fie un fel de francezi. Așa a fost construit, Probabil că în iluzia că ar putea fi ca un Paris. da, și pentru că unele dintre cuvinte împrumutate, de exemplu restaurant, ei îl zic cum îl zic franceze, restaurant. Deși nu e natural pentru nemți să zică restaurant. Și în zona asta aici, limba mi se pare îndulcită. Ne referim la Berlin? Da, Berlin, poate Hamburg. E Hochdeutsch. Se vorbește într-un fel în care încearcă să o îndulcească, pentru că limba germană categoric sună, pentru mine, sună cam tehnic și poate dură. Mi se pare foarte faină dacă începi să înțelegi E foarte mișto matematica limba. ei. Da, exact. E o limbă extrem de logică și foarte matematică. În sensul că știi foarte clar că compușii înseamnă fiecare individual ceva, dar puși împreună vor însemna altceva. Prin zona asta era acoperită. Mi-aduc aminte foarte bine. Vorbim de clădirea asta? Da. Deci, practic, asta a fost renovată tot așa, de foarte curând. Să zic, vreo 3 ani, așa. Păi asta spun, majoritatea clădirilor de aici, inclusiv cea de acolo, care e palatul despre care vorbeam mai devreme, și foarte multe clădiri de aici din zonă, au fost foarte mult timp acoperite, abar n-aveai ce e acolo. Tu practic te plimbai în zona asta care
despre care toți spuneau că e măreață, dar tu n-apucai să vezi foarte multe pentru că erau în renovare. Da, hai să arătăm Șpreul, care este... Da, e un canal al Canalul Șpreului. râului Șpre. Din câte înțeleg, Berlinul are mai multă cale navigabilă decât Amsterdam, așa e? Așa am înțeles și eu, da. Bine, e și puțin mai mare Șpreul decât ce ai acolo. În același timp, nu poți să zici că e foarte navigat. Adică sunt din astea care se plimbă cu turiști. Sunt barje, sunt Patru barje. uși. Și cum poți să negi evidența? Ia uite, cine navighează. Da, sunt niște rațe. Foarte adevărat. Și ca să vedeți că totuși e plin de istorie acest oraș, acolo avem Muzeul de Istoria Artelor. Asta este Biserica Hohenzollern, practic a rudelor lui regelui Mihai. Aici avem palatul unde stăteau, pe care tocmai l-ați văzut din cealaltă latură. Și încolo, probabil că o să ajungem la un moment dat, și încolo e Brandenburg Tor, adică poarta Brandenburg. Iar asta e o poartă pe care au pus afară, pentru că în palatul ăsta e un muzeu și e muzeu de etnografie. Deci, înăuntru, în Humboldt Forum, se află sediul Muzeului de Etnografie, pe 2 etaje, foarte, foarte mare. Acoperă America, acoperă 3 continente, Oceania și Africa. E despre coloniile germane de pe aceste continente și, practic, Germania e una dintre foarte puținele țări care s-a angajat să returneze ce artă a luat din aceste zone într-un decurs foarte clar de timp. Dar am văzut un film foarte recent la Berlinale despre Franța, care a luat din Namibia nu din Namibia, stai să mă gândesc exact de unde era. Mă rog, Dintr-o erau colonie de-a dintre lor. colonii. Au luat 7.000 de artefacte și au returnat 7. Sau 26, nu mai știu exact, dar erau 7 foarte Da, un număr importante infim. și 26 în total. Și filmul este foarte frumos, practic vorbește unul dintre artefacte, începe să vorbească și să spună cum se simte într-o țară străină, în întuneric. Și îți dai seama, emoția pe care o transmite un astfel de discurs e cu totul alta decât dacă vorbești despre niște obiecte care n-au emoții, teoretic. Când ți se transmite că o țară își vrea cultura înapoi, sau mă rog, o populație, da? Un trib, nu contează, își vrea cultura înapoi, pentru că e spoliat de ceva ce le aparține, parcă e altfel decât când ți se trage așa frumos o brajă sau te trage cineva de mână și spune hai, dă-le înapoi, fii băiat de treabă. Nu-i chiar. Bine, e posibil ca ei să-și fi dat seama, țările acelea care își cer cultura înapoi, să-și fi dat seama de valoarea culturii în momentul în care au pierdut-o și în care ăștia au... Bine, asta este o speculație, nu e chiar așa. Am spus că e posibil. Oamenii știau că acele artefacte sunt lucruri care îi definesc ca popor, ca nație, ca trib, repet. Am ajuns în Ucraina. Nu știu, e și ăsta cred că e Muzeul de Arte, da, e Muzeul de Arte german. Și steagul Ucrainei e sus acolo. Pentru că este pe toate instituțiile de cultură din toată Germania și este de foarte bun simț că au făcut asta și exprimă solidaritatea deja de la începutul războiului, sunt 3 ani de război de acum. Iar Germania și Chiar cu căștile pe care le-au făcut cadou încercând să-i că sprijine. oamenii de rând sunt oameni care înțeleg lucrurile astea și înțeleg că trebuie să fii solidar. Mie mi se pare că e un fel de a spune că chiar nu vrei să-l ajuți pe unul și zici, da, Dumnezeu să te ajute. Cam așa e și cu steagul ăsta pus acolo. Nu cred că e chiar așa cum crezi, sincer. Pentru că nu obligă nimeni pe nimeni să pune steagul fix, să știi. Păi nu obligă, dar să-i și ajute cu armament. Framul supărat. Un urs specific acestei zone.
Haideți să și intrăm, să vedem cum e. În Palatul Hohenzollernilor. Deci că n-am reușit pe partea aia, trebuie să intrăm pe partea asta. Asta e curtea interioară. Bineînțeles că a fost modificat, probabil, și adaptat, renoit. Aici are o tentă modernă. În momentul cam acele de modernie. Numai că din păcate au închis, după cum vedeți. Acolo se putea intra și vedea, dar acum e închis, din păcate. Deci n-am reușit să intrăm acolo, că este închis. Dar așa arată altă curte interioară. Școala de muzică, imediat cum ieși. Mă rog, o facultate de muzică, nu e școală de muzică. Cred că mi-e greu să fac un top al locurilor preferate din Berlin. Dar ăsta care urmează să vi-l arăt chiar e printre preferatele mele. Putea să zică primul, dar nu știu dacă e chiar primul. Mi se pare genial acel loc de acolo. Nu o să mergem până acolo, pentru că pot să apropii destul de mult să fac zoom. Bine, m-am răzgândit. Am venit aici să văd acest loc, care îmi place foarte mult, mai ales vara, când e și verde. Iar asta este clădirea primăriei din Berlin. Spune Casa Roșie, probabil datorită cărămizii care îi dă această nuanță, apropiată de roșu, ce drept, nu chiar roșu. Aici e multă poliție pentru că pe partea cealaltă e o manifestație pro-Palestina. Funny fact e că la manifestația aia pro-Palestina sunt mulți hipsteri, fel de neocomuniști, aș zice eu, care probabil sunt convinși de ceea ce fac și nu că izraelienii fac ceva bun acolo. De nicio parte nu se întâmplă lucruri bune. Adică nici palestinienii că au atacat, nici izraelienii că atacă și că îi nimicesc pe ăștia. Probabil că nu o să ajungă vreodată la o soluție. Și referitor la această situație, ar trebui ambele părți probabil să cedeze, ceea ce nu se întâmplă și totdeauna va fi un conflict acolo, pentru că nu sunt niciunii dintre ei suficient de lucizi, aș spune. Sunt în mijlocul evenimentelor acolo și foarte aprinși pe tema asta. Fiecare are povestea lui, fiecare crede că are dreptate. Am ajuns la un restaurant tradițional german să mâncăm tradiționala ramen făcută de vietnamezi și sushi de asemenea, dar arată bine. Arată foarte bine. Am ieșit să fac o tură de alergare și nu mă așteptam să găsesc asta, pentru că la Berlin e cald, sunt ziua 12 grade și deci chiar nu mă așteptam să fie un patinoar aici. Știu că e patinoar, dar nu mă gândeam că mai poate fi acum, perioada asta. Și așa, întorcându-ne acasă, terminăm primul periplu prin Berlin și revin cu mai multe imagini